Păi Câșcăvai. Da. A oați este? Cășeria. Ai cășeria? Au aine lapte, după ce smulg oile, se încheagă laptele, au asta toată foaia cașlo, focul zârlo, totul de inox. Au astea de-apoi depozita de salamuri și de caslo și de zațe și căs la salamuri și doar apoi pleacă la camera de frig. Și la camera de frig, la piață, la consumatori. Direct. Da. Au doarme cășearul, tatăl lui. Ți-am flucat are. E cu joc, nu i-am flucat. Cu joc, nu? Cu joc. Are cu joace acolo. Da. Și pat de dressing. Tot. Bun, haideți în pat. Știu ce se va Adică de oftică. Oftă bună, copii. La mare. Ce anime v-a plăcut cel mai mult? Măgarul. Și daița v-a plăcut cel mai mult. Mare și cu avea coarnele. Așa. Ca centru. Așa mare. Nicoinoare. Și măgarul și de ce v-a plăcut? Doamna, ei a plăcut găina cea mai mult. Este frică! Ce-a mică cașul de tăția? Nu Alex, țapu. Nu se marchie, whisky, ce vreți? Vodka. Ce ți-a plăcut? Ce ți-a plăcut? Mâncarea? Normal. Mama, și mai am un sandwich de la Aline Gazan. Haideți fă sticla și subeți. Nu, că ori în autobuz. A, pasă de aici pe masă. Care în autobuz? Dacă nu poți să subeți, ce nu ai ei, nu? Bine, tu știi? Deci fă ce e micut sandwich. Mai, stai că fșoare că am în plus. Treceți mai... Avem. Dați-o mai la capăt. Ia, deci, dacă achii sau și la masă. Puneți așa că vă dau la mine uiți. Așa, cercură fșoare și deți-l mai, hai. Dar ia, treci tu acolo. Mai, hai, dați-l, roată. Cine vrea să pleci? Ei, copii, urâși gata. Cristina? Ulu, dar a rămas în mașină. De ce? Mai veni și la ea. Nu coboară? Mă, eu n-am niște utiașele sensibile. Dacă știam, nu o luam. Mai am una care e sensibilă, ce să fac? Noi malinke s-herătusim a domnului Daudi, nepotirul
de oații care ne aputea, care a avut bună vreme asta să ne aplache și ca voi, timp de ficiori, puteți vedeți copiii mari de oi, de băți, de plăți, de căpri, așa cum avea rămâne a noștri un kilo, copiile mari de sute de oi. Tora, ce spuneți trimisita doamna profesoară Chirața Gheorghe, după o săptămână de Aghi Dumitrie, noi vă să iurtusim numai și ziua creștină Aghi Dumitrie, Sfântul Dumitru. Noi rămâne iurtusim un veacă adete, obicei, veacă adete, când rămâne oile cu tot tipul de oi, depuneate la multe tu câmp. Așa era un kilo tu Macedonie. Și stătea... Așa se cheamă, și capre se cheamă Țibi, Țibi, Țibi. Măgară cum se cheamă? Știți măgară cum se cheamă? Zbier așa, nu se cheamă. Nu se cheamă măgar. Nu se cheamă, hă? Măgar. Nu. Știți cum? Măgar se zice pe românește și humar se zice pe Armânește. Humar și închizi voi ficiuriți, la măgar nici nu zice humăriți. E ca un alin. O să creșteți mari care vreți să vă faceți zootehnie, Zootehnie care o să vă placă formală. animal, decât dacă nu vă placă. Verzi, specializate. Cum une dimineața puneam mâna la nas. Păi acum s-au obișnuit, da. Păi altfel nu puteam să vadă ferma. Dar când a venit brânza și cu pastrama, n-ați pus mâine la nas? E bună. Gânde că rămas să termină cașul. Apoi, ce? Când se zicea, s-a terminat cașul. S-a terminat. S-a terminat cașul. Mai e aici. Asta spune, aici are cașul, nu are. Are caș, are. Pastramă și bucata. Are caș. Dacă mai vor să mai mănânce, mănânce. Eu am dat 2 serviciuri la E bine. Eu și 2. Asta și cafeaua. Adusă în cafea. Păi ce s-a luat? Adusă la fel, nu se cafea. Ia de asta fiecare. Lasă oala, ia cu tine. Mi-a venit foame. Care va cafela? Ia. Eu vreau cafea. Să nu mai bei cafea. Vreau eu. Ia cafea. Ia este mai mișto. La el e bei cafea. Nu bei cafea. Nu șmecheră la cu casă. Acum ne spune, aceea ne spune fermierii, dar... Să fac afară. Și să vă dau... Nu, vă dau că sunt. Să-mi dau ție. Acum când ieșim, o să ne pună la mașină ca să stătem aici. Dați așa. Păstele, filmarea puțin, îi facem un Le zâmbesc naturale, eu ce mișto aici? Ia copii, Cochilul acasă, țintea floare, măi oaspeții. Cochilul acasă, țintea floare, măi oaspeții. Noi nu venim de mâncare, ăștia de iare. Noi nu venim de mâncare, ăștia de iare. Noi nu venim tu nagare, la gândiță dăute. Noi nu venim tu nagare, a patru
este tiniseare. Bateți din palme! Fete mici, la fotbaliști, ce